Drumul spre casă. Am început să plâng, pentru mine nu mai existau pacienți pe coridor, nu mai exista nimeni, am început să plâng și atunci și acolo am recunoscut și am zis: Doamne, știu că ți-am făcut atâtea promisiuni, știu că de prea multe ori am apelat la mila și la bunătatea Ta, nu mai am curajul din cauza că am mințit și nu m-am ținut de cuvânt, dar totuși nu-mi doream nicio vindecare, nu doream absolut nimic așa material. Singurul lucru la care mă gândeam, dacă mai este o cale de împăcare. Povara păcatelor atârnă parcă mai greu atunci când Dumnezeu te pune față în față cu o boală terminală și realizezi că dacă mori neîmpăcat cu Mântuitorul, te duci în iad. Durerea că a păcătuit și a risipit fiecare șansă pe care i-a acordat-o Dumnezeu ca să se întoarcă la el, a simțit-o și invitata de astăzi a emisiunii Drumul spre casă, doamna Mirela Micleuș. Dânsa a fost genul de om care a tot amânat întoarcerea la Domnul Iisus, o atitudine destul de des întâlnită, care nu aduce binele, ci dimpotrivă îl poate determina pe Dumnezeu să recurgă la soluții extreme. Prin ce a trecut Mirela Micleuș ne va spune chiar dânsa într-o istorisire ce din fericire s-a încheiat cu bine și cu multe învățături de viață pe care dorim să le luăm de la alții și să nu le învățăm din proprie experiență. Vă invit să fiți alături de dânsa și să ascultați această mărturie deosebită. M-am născut aici, în localitatea Turda. Mai am o soră. Am avut părinții foarte iubitori, foarte așa înțelegători. Ne-au dat o educație deosebit de bună. S-au străduit pe cât au putut să ne ofere bunurile necesare care are nevoie un copil, de care au nevoie. Și așa am crescut până la vârsta de 9 ani, când mămica era foarte credincioasă, o ortodoxă foarte credincioasă, dar fiind la o înmormântare, la o mormântare de creștini penticostali, acolo Dumnezeu i-a atins inima și a zis: tot ce am făcut eu până acum, am făcut greșit. N-am avut o închinare după voia lui Dumnezeu, așa cum am înțeles aici că cere Dumnezeu o închinare, să ai o adevărată inimă deschisă spre Dumnezeu. Și a luat o hotărâre în inima ei, zice: eu trebuie să mă întorc la Domnul cu adevărat un bun creștin. Și din ziua respectivă au început pregătirile în inima ei și în viața ei de familie pentru o întoarcere totală la Domnul. Tăticul ce spunea? Tăticul era un pic împotrivă. El a avut meseria lui, a fost de așa natură, fiind șef de post, a lucrat în cadrul poliției, un pic l-a deranjat, așa, dar pe o parte s-a bucurat, că a zis așa: dacă tu te întorci la Domnul, nu o să mă mai cerți când eu mai beau un pahar de țuică. Și oarecum le-o legat de oaltă și a zis: bine, fie. Între timp, tăticul s-a pensionat de boală, a avut o operație de stomac foarte grea și a rămas la pensie de boală. Deci Dumnezeu a lucrat oarecum să nu aibă nici el probleme în cadrul serviciului și mămica a avut libertatea să le aleagă pe Iisus. Așa. Și după un an de zile, văzând viața lui mămica, trăirea ei în familie, pentru că Dumnezeu o atins-o într-o așa măsură, totul a schimbat în viața ei. Totul. Și vorbele, și o devenit, nu că era nervoasă, dar o devenit o fire foarte calmă, foarte iubitoare. Și orice ar fi făcut tăticul, din dragă, soțule, scumpe, soțule, mămica nu l-a mai scos. Și asta i-a atins inima lui tăticul și a zis, într-o bună zi, cam după un an de zile, a zis: știi ce, soție, acolo unde te duci tu, vreau să vin și eu.
dar înainte ca să aibă curajul să meargă, totuși o băut un pahar, așa, zice, ca să am puterea să steie. Și s-au dus împreună la biserică și acolo, în mod deosebit, odată o trebuie să meargă, pentru că Dumnezeu i-a atins și lui inima și l-a făcut conștient de viața lui trăită, de comportamentul lui, de relația lui cu Dumnezeu, de relația lui în familie. Și a zis, venind de la biserică, zice așa, nu se mai poate, soție, unde te duci tu, trebuie să vin și eu. Și vreau să te anunț că de azi înainte mă strădui ca să-L primesc pe Domnul Iisus și eu cu adevărat în inima mea. Și au trecut câteva luni bune, așa de cercetare, de căutare a cuvântului lui Dumnezeu și chiar într-o zi de bobotează, în data de 6 ianuarie, tăticul, împreună cu fratele Șani Cherecheș, fiind pastorul bisericii din Turda, de pe Avram Iancu, ori lua hotărârea să facă botezul și... Fratele Șoni l-a botezat. Da, fratele Șoni l-a botezat, chiar aici în apa de la Copăceni, în pădure, o sparg gheața cu târnacopul și chiar într-o zi de 6 ianuarie au făcut botezul cu Domnul Iisus, au făcut legământ cu Dumnezeu. Un pas important pentru el și pentru ei, ca părinți. Dar dumneavoastră, cum ați perceput aceste lucruri ca și copil? Aveați pe atunci câți ani? 9. Și 9 ani. ați înțeles ce se întâmplă sau mai puțin? Prima dată mai puțin am înțeles ce se întâmplă. Îmi plăcea oarecum armonia din familie. A devenit o armonie mult mai închegată, o legătură mult mai închegată. Asta mi-a plăcut foarte mult. Dragostea, bucuria, iubirea lor ne-o transmiteau și nouă, ne simțeam foarte bine. Mai târziu, după 1 an, 2, parcă nu mai îmi plăcea chiar așa, pentru că un pic mă îngrădea. Calea lor îngustă devenise pentru dumneavoastră prea îngustă. Da, exact, devenise prea îngustă. Nu mai aveam libertatea de, hai să zic, nu chiar de a face orice, dar libertatea de care se bucurau alți copii. Și aici aș putea să exemplific, să vă spun, deci nu mai aveam voie la filme, nu mai aveam voie, mă rog, în alte anturaje, cu colegii, cu prietenii, eram un pic ținută mai de scurt, cum să spune. Și asta m-a deranjat un pic, dar nu foarte tare. De multe ori mergeam de plăcere, de multe ori mergeam obligată, că trebuia să merg cu ei la biserică, deci nu puteam să mă împotrivesc. Și așa a durat cam până pe la 15-16 ani, când... Știți cum se spune, ți se deschide ochii tot mai mult, se deschide orizontul, mai vezi în stânga, mai vezi în dreapta, ba anturajul, prietenii, colegii te mai atrag pe direcția lor, da? Da, și am început un lucru care nu-mi face cinste, dar cu regret vi-l spun. Chiar cu regret vi-l spun. Niciodată nu mi-a plăcut să mint părinții. Nu i-am mințit niciodată, chiar când am greșit. Am fost o fire foarte... Mami, am spart, mami, am făcut cutare, mami, am stricat cutare lucru. Am fost foarte directă. Dar încet, încet am început să mint. Și uite așa, încet, încet, azi un film, mâine o serată, o onomastică, diavolul m-a cuprins. Mi-a plăcut, mie mi-a plăcut foarte mult să dansez, așa, și încet am început să-i resping, încet am început să am autoritate, ei fiind și creștini, nici nu m-au bruscat, în schimb i-am bruscat eu pe ei, până am ajuns că efectiv n-am mai vrut să merg cu ei la biserică, n-am mai vrut să... Deci, n-am mai urmat. Ați discutat pe față, lăsați-mă în pace și așa mai departe. Așa, și când voi crede eu de cuvință, voi face eu pasul spre Dumnezeu. Am terminat școala, liceul, nu m-am dus mai departe.
o perioadă de timp nu mi-am găsit servici. La 19 ani m-am căsătorit. L-am întâlnit pe soțul meu și ne-am căsătorit. Părinții ce spuneau? Vă dați seama, pentru ei a fost, cu toate că, să zic, s-o mai împăcat cu gândul că nu mă duc la biserică, că o să iau eu hotărârea, dar când au văzut că și căsătoria o să se producă într-un cadru, deci nu în cadru bisericii penticostale, că nu se gândeau mai degrabă, probabil fata noastră nu se mărită în Domnul. Așa, da. Și a fost un dezastru pentru ei. Chiar ori suferit câteva zile bune. Pe urmă le-am spus, dacă voi nu mă lăsați, eu o să plec cu el. Dacă nu vreți normal și corect cum se face o căsătorie, eu tot o să plec cu el și tot o să fim împreună. Părinții au fost alături de noi prin Duhul lui Dumnezeu, că s-au rugat pentru noi și totuși ne-au încredințat în mâna lui Dumnezeu. Am făcut o nuntă, ne-am stabilit, am hotărât, tăticul totuși fiind eu cea mai mică dintre fete, că suntem două, sora mea o locui la Câmpia Tursii, o zis, tu ești cea mai mică și uite, vă pun casa la dispoziție, locuiți cu noi. Și ei erau un pic mai înaintați în vârstă, zice, eu o să am nevoie de ajutor și o să stați cu noi. Am fost de acord, așa au lucrat toate lucrurile la timpul lor pentru binele nostru și pentru binele lor. Și am rămas cu ei. Am muncit cu soțul, am intrat și eu într-un serviciu, a intrat și soțul, ne-am creat mulți prieteni, ne-am dus o viață, cum să spun, fără griji și fără lipsuri și o viață, să zicem noi, fericită. Până la un moment dat. Dumnezeu vă dădea ploaie la timp. Da, ca să spun așa între ghilimele. Așa, bine ziceți, chiar că ne dădea ploaia la timpul potrivit. Și parcă era un belșug, erau momente când era un belșug de binecuvântare. Dar totuși, din când în când, mămica și tăticul spuneau, când era câte un Crăciun, când era câte un Paște, totuși voi nu veniți la biserică. Zicea către noi, voi nu mergeți nici cu ortodoxi și nu mergeți nici cu pocăiții. Și ca să le facem plăcere, totuși, de multe ori acceptam și în câte o zi de Crăciun sau în ziua de Paști mergeam cu ei la biserică, oarecum să le mângâiem inima, să se îmbunăm și de dragul lor. Da, de dragul lor. Pe Dumnezeu îl percepeam așa în rugăciunile noastre, nici nu știam foarte mult să ne rugăm. Doamne, îți mulțumim pentru asta sau pentru asta. Sau, Doamne, ajută-ne, Doamne, păzește-ne și la atâta se rezuma totul. Nu aprofunda mai mult, să implorăm prezența lui Dumnezeu mai mult și după toate bunătățile, după perioada de grație, să spun așa, care Dumnezeu ne-a acordat-o, că a fost o perioadă de grație. Care a durat cam? Păi, din 81, de când ne-am căsătorit, a durat până 90 și până 91, când asupra noastră, ce-a zis Dumnezeu? Mai copii. Înțelegeți acum? Acum înțeleg. Ce-ar fi spusă Dumnezeu atunci, așa, metaforic să zic. Măi copii, până acum am fost de partea voastră, v-am ajutat, toate vom mers din plin, apoi voi chiar nu vă mai întoarceți, voi chiar nu vreți să mă mai recunoașteți. Zic eu, așa. Și ce s-a întâmplat, de fapt? Am perceput eu, pe urmă, ideea asta a lui Dumnezeu. Și când era mai în plin toate, când ne mergea mai în plin toate și am reușit și mașini, soțul a schimbat câteva mașini, și toate ne mergeau oarecum așa, una dintre alta, într-o zi m-am îmbolnăvit. Dumnezeu a încercat să ne atingă prin suferință. Dacă prin bine nu știi să te întorci, Dumnezeu de multe ori găsește atâtea posibilități și vreau să zic că
la noi, sau la mine cel puțin, a fost prin suferință, atingerea lui Dumnezeu. Atingerea care v-a marcat și Care m-a prin care ați luat marcat decizia să nu și, rămați cu el. Prima dată a fost o încercare, așa, m-am îmbolnăvit de coloană. Ne-am dus într-un concediu, împreună cu sora mea și cu cumnatul meu și cu copilul lor. Ne-am dus undeva la munte și într-o zi cu nepotul meu am făcut o alergare și am apucat așa pe o pantă în jos, o fugă pe pantă în jos. Era nu mi-am dat seama la început, era o pantă așa de abruptă că în momentul când am început să fugim, nu m-am mai putut opri. Deci fugeam forțat. Chiar nu, erau ceva răzoare așa și nu mă puteam opri. Până am ajuns la o îngrăditură, la un gard. Și acolo, așa, ne-am oprit obligatoriu. Da. Da. Am pus mâinile în față și am zis, stop. Pe moment nu am avut nimica. În cealaltă zi ne-am întors acasă dimineața, era pe sfârșitul weekendului, a concediului. Ne-am întors acasă și după noaptea dormită acasă, dimineața, nu m-am mai putut ridica din pat. Aveam așa dureri de coloană, groaznice, și văzând că deci nu mă mai puteam ajuta singură, am hotărât să merg la medic și s-a descoperit că aveam o hernie de disc înăuntru pe canalul rahidian, care îmi teșea măduva spinării și nervii de la picioare și în special nervul de la piciorul drept. În urma radiografiilor respective, medicul a hotărât să mă opereze. O zis că altă scăpare nu este, musai operație, că altfel paralizez, că atâta era mai ales nervul de la piciorul drept, era de strangulat, că era posibil o paralizie. Între timp, în timpul ăsta, eram foarte conștientă că Dumnezeu, că e o pedeapsă, așa o percepeam eu, ca o pedeapsă de la Dumnezeu pentru neascultarea mea. Totuși eu vedeam partea asta, răzvrătirea împotriva părinților, împotriva bisericii, era o răzvrătire, ca o pedeapsă. Și ziceam, gata, atâta mi-a fost și acum trebuie să sufăr. Dar nu mai departe, deci să mă întorc. Nu. Deci nu vedeați mai mult. Nu vedeam mai mult. Doar atâta că trebuie să sufăr, cât era un semnul întrebării. Atât. Și pe urmă am ajuns la operație. Am ajuns că n-am mai avut încotro. După blocajul respectiv, a fost obligatoriu operația. Dar nu vă spun cât am suferit după operație. 4 luni de zile am stat întinsă la pat, între care mă întorcea soțul și tăticul meu mă întorceau cu cearceaful, pentru că inelul de la L5 și S1 o trebuie să-l scot afară. Atunci a fost perioada când am crezut că nu o să mai pot umbla vreodată. Aveam dureri numai cu Fortral, mă amelioram. Am zis, asta am vrut să vă spun, că pe patul meu de suferință, în momentele când eram singură, încercam să mă apropii mai mult de Dumnezeu și nu știam cum să o fac. Și eu o făceam așa prin negocieri cu Dumnezeu. Mă înțelegeți? Negociam. Adică? Și spuneam așa, ca și cum Dumnezeu, de multe ori îmi plăcea să cred că Dumnezeu e o ființă și e aproape lângă mine. Și spuneam așa, Doamne, dacă Tu mă vindeci, să știi că și eu mă pocăiesc și mă întorc la Tine cu pocăință. Efectiv, mă târguiam cu Dumnezeu. Erau momente când mă târguiam cu Dumnezeu. Doamne, dacă Tu mă faci bine și eu voi mai umbla vreodată și mă ridici de pe patul de suferință, să știi că mă întorc la Tine. Am să Te slujesc câte zile îmi vei da. Probabil că nu sunteți și n-ați fost singura negociatoare cu Dumnezeu. Probabil. Cred. Cu siguranță mai sunt și alții care și îmi gândesc place așa. să cred că mai sunt și alții și Dumnezeu, să știți că nu se supără, pentru că noi suntem oameni, suntem slabi, avem o înțelepciune, cum să zic, determinată. El e mare, atotputernic, atot iubitor, El cunoaște totul și Dumnezeu nu cere mai mult decât dă. Înțelegeți?
Și probabil aia era concepția mea, atâta să putea atunci. Și îi mulțumesc că au avut grijă în toate detaliile să mă șlefuiască, să mă perfecționeze. Și v-a făcut bine. Da. După câteva luni, după 4 luni jumate, 5 luni de suferință, când nu m-am putut ridica din pat, a venit perioada de grație, când treptat, încet, încet, ca și un copil, când începe să meargă, m-am ridicat la marginea patului în genunchi, pe urmă în picioare, învățam să umblu. Așa, și am început din nou să umblu. Și acolo, tot pe patul de suferință, am zis, Doamne, când mă voi ridica, să știi că primul lucru merg la biserica creștină și am să-ți mulțumesc. Și spre rușinea mea, n-am făcut lucrul ăsta, nu l-am făcut. Am zis așa un simplu, Doamne, îți mulțumesc și atât. Îți mulțumesc că pot din nou să umblu, îți mulțumesc că m-ai ridicat și la atât s-o limitat. Și n-am făcut, nu m-am dus mai departe, nu m-am ținut de promisiune. Între timp, părinții stăruiau de mine și îmi spuneau, ai grijă, nu te juca cu Dumnezeu, Dumnezeu e bun și iertător, dar și El are limite și ai de grijă ce faci. Tot timpul mă avertizau. Vă dați seama, după ce am început din nou să umblu, după ce ne-am întâlnit iară cu prietenii, iar am luat viața de la capăt. După 7 luni de zile, altă etapă. Altă suferință. Altă suferință. Nu ne-a ajuns că circulam în țară, deci mi-am revenit la normal, bine, bine. Era perioada de după Revoluție, toată lumea după afaceri. Alții căutau împărăția lui Dumnezeu, noi căutam afacerile. Și am început să merg, am făcut un drum de Ungaria, toată lumea mergea la Ungaria, aducea, hai să mergem și noi, să facem și noi ceva. Și venind din Ungaria, așa am fost cumpărată, am adus marfă multă, undeva lângă satul mare, pe moment acum nu rețin numele, la vreo 19 km de satul mare, am avut un accident de mașină. Am derapat și ne-am răsturnat într-un șanț de vreo 2 metri. Mașina a dat pe o buturugă de copac tăiată de plop din ăla, au făcut balans și ne-am răsturnat cu roatele în sus. Pe mine m-au aruncat, eram în spate și pe mine m-au aruncat afară, pe parbrisul din spate. Așa, soțul ținut de volan, a fost foarte mare zdruncinătura, el a rupt volanul, practic, s-a crepat volanul, dar șocul cel mai mare l-am suferit eu. Am dat cu capul și n-am mai putut să mă ridic de jos. Soțul s-a luptat foarte mult să iasă, nu era nimeni în apropiere, s-a luptat foarte mult să iasă din mașină. Eu am încercat să mă ridic și n-am mai avut stabilitate din cauza că zdruncinătura aia mare mi-a afectat și coloana și n-am mai avut stabilitate și am căzut cu fața în iarbă. Înțelegeți? Chiar complet cu fața în iarbă. Și din momentul ăla n-am mai putut să fac o mișcare, să-mi întorc măcar un pic capul, nasul, gura, ca să pot să respir. Și începeam să respir tot mai greu și până când începeam să trag aer, dar în afară nu-l mai puteam da, pentru că gura mi era blocată și făcea... Și simțeam, zic, acum dacă nu mă întoarce nimeni, în gândul și mintea mi era perfect conștientă, zic, dacă nu mă întoarce nimeni și nu mă pot întoarce, uite, mă sufoc și acum mor și e ultima. Și chiar nu mai pot. Deci erau fracțiuni de secundă când vorbele astea, ce vi le spun, eu le gândeam, deci repede. Și în momentul ăla, când am zis gata și așteptam, deja nu mai auzeam cu urechile, s-a fost format un vârtej și o presiune în cap, în creier, așa, în urechi. În momentul respectiv am simțit 2 mâini, așa, în spatele meu m-au prins de umăr și m-au ridicat. Era soțul meu, care a reușit să iasă din mașină, a venit, m-a ridicat, așa în genunchi, că eram în poziția, deci cum am fost în 4 labe,
și am căzut cu fața, m-a ridicat în genunchi și pe urmă m-a prins de susur și m-a ridicat în picioare. N-am mai avut stabilitate, deci când a vrut să-mi dea drumul, m-am dus din nou. Dacă nu mă prindea de haine, din nou eram așa. Și de cele au fost momentele când a fost lupta cu viața și cu moartea. Ați fost aproape de moarte. Eram aproape, da. 2 luni n-am putut să mă întind pe pat, să dorm. Am dormit cu capul, făceam perinasul și o puneam pe masă și așa dormeam cu capul pe masă. Din nou, alte rugăminți, alte negocieri cu Dumnezeu și îi spuneam: Doamne, am mințit, Doamne, nu te-am ascultat, nu m-am întors. Iar asta eu vedeam tot ca o pedeapsă, dar te rog, încă o dată, fii bun și milos și știți, ca și cu un om când vrei să te pui bine, parcă Dumnezeu nu cunoștea inima și nu, dar totuși în bunătatea Lui, El e foarte sincer și El vrea să demonstreze până la ultima că nu-i ca noi oamenii. Chiar dacă noi nu ne ținem de cuvânt, El totuși face. Exact. Chiar dacă nu ceea ce rugăm. Da. Numai ca să... El nu are nevoie să-și demonstreze Lui cât e de bun. El vrea să ne demonstreze nouă cât e de bun. Chiar dacă inima noastră de multe ori nu-i sinceră în ceea ce cerem, El vrea să ne dovedească că e foarte sincer în ceea ce face. Și a trecut foarte greu și perioada asta și am zis, din nou, cum v-am spus, Doamne, dacă și de aici, iară, o să mă întorc, o să fac, o să dreg. Și într-adevăr am fost de câteva ori pe urmă, când am putut să merg, m-am dus la biserică, am zis, Doamne, îți mulțumesc, am mai făcut și câteva dărnicii. Asta nu că le făceam fățarnic, de să nu mă înțeleagă nimeni greșit. Dar ați crezut că prin asta vă achitați cumva de promisiune. Oarecum, da. Oarecum în inima mea, în sufletul meu, fără să-mi spună nimeni, mă gândeam că prin asta o să fac ceva bun și Dumnezeu vede faptele, că noi suntem buni și darnici și o să aprecieze lucrul ăsta. Dumnezeu nu asta aștepta de la noi. El aștepta inima noastră, pe noi, ca persoană, cu totul. Dumnezeu nu vrea pe jumătăți de măsură, lucruri pe jumătate. Așa. Și după o perioadă de câțiva ani de zile, am început să ne reluăm iară bunăstare, iar am început să mai prindem viață, cum se spune, să mai ieși, să mai așa, cât se putea. Deci, în limite normale, cât se putea. Și am început iară să facem planuri, să construim, să ne schimbăm mașina. Am fost târguit o alta, o așteptam să vină, să ne-o aducă și era în 97, înainte de Crăciun cu 2 zile, trebuia să vină să ne aducă mașina. Și aveam o sumă de bani importantă în casă. Și ziua în amiaza mare, când erau gata toate finisările, știți cum se spune, înainte pregătirile de sărbătorile de Crăciun, eram acasă cu toții, am fost aranjată, curățenie tot și într-un moment de neatenție, 10 minute între amiaz, cineva a intrat în casă și ne-a furat o sumă de bani. Mare sumă. Atunci și acum mai mare. 14 milioane. În 97 erau foarte mulți bani. Și acum, da, atunci, da, erau. Și Dumnezeu, parcă, așa că i-am pus, banii au fost mult mai mulți, dar i-am pus separat. Deci am făcut o despărțitură, cum se ar zice. Și a venit omul, deci n-am știut cine a intrat, nici în ziua de astăzi nu mai știu și nici n-aș vrea să știu. Și a intrat în casă, a luat banii și a plecat. Între timp, a venit omul care trebuia să ne aducă nouă mașină. A venit, l-am invitat înăuntru, i-am făcut o cafea
Și soțul spune, gata, du-te, adă, i-am fost dată un arvon înainte, zice, du-te, adă restul de bani, atâta trebuia să-i mai dăm, de-aia i-am pus mai la îndemână oarecum. Și când m-am dus să iau, vă dați seama, mai ia, atunci am descoperit că, vedeți, aveam 2 intrări și atunci am descoperit că pe intrarea din față deja cineva a fost intrat în casă și ne-a luat banii. Nu vă pot spune șocul în care am intrat când am văzut chestia asta. Am început să plâng, am început să mă supăr. Soțul a fost pus să el banii într-un loc. Cum v-am spus înainte, erau toți banii la oaltă. Și eu, între timp, ce el mai lucra pe afară, am zis, hai să iau de acolo, deci numai suma cât trebuie să o dau și să o pui mai la îndemână. Așa, ca fiecare are un loc mai intim unde... Și așa mă vedeam eu, cum să zic, am început să mă supăr și să mă necăjesc. Acum ce o să creadă soțul? Pentru că nu i-am spus lui că, uite, am luat de acolo banii și eu îmi asumam toată vina numai a mea, că dacă eu îi lăsam unde a fost, poate că nu se întâmpla. Și din cauza asta am suferit foarte mult, cu toate că el nu mi-a, nici măcar un cuvânt nu mi-a zis că de ce ai făcut sau să mă mustre în vreun sens, nu. Dar degeaba că de la supărarea asta am început să plâng, să mă frământ. Totuși, Dumnezeu oarecum tot ne-a arătat ce iubiți voi mai mult, unde vine îndreptată inima voastră. Vedeți, orice ați face, oricum ați face, la clipeala ochiului se poate duce totul. După cum spune chiar și Domnul, că cine exact. Nu adună cu mine risipește. Exact. Și toată străduința noastră și tot ce agoniseala și toată bucuria într-o fracțiune de secundă pot să pierzi totul și totul s-a dus și am rămas dezamăgiți. Pe moment n-am conștientizat, dar tot așa în decurs de săptămâni, de luni, gândul meu era numai acolo. Pe mine foarte mult m-a frământat ideea sau faptul, cum a putut cineva să vină să-ți intre în casă, deci fără voia ta, să îți cotrobăiască în casă, așa. Pentru mine nu pot să explic în cuvinte ce însemna lucrul ăsta. A fost un șoc. A fost un șoc, m-a durut și, cum să zic, mintea mea de acolo nu puteam să trec mai departe. Tot plângeam, oricât îmi spunea, lasă că o să-i facem la loc, o să fie bine. Nu mai puteam să îmi refiu. Odată, într-o seară, am făcut baie și în timp ce făceam baie, aveam o durere în piept, la pieptul stâng. Mai mult o arsură. Simțeam în interior o arsură. Și nu eram, cum să zic, pe din afară, din punct de vedere medical. După cum auzeam la sfatul medicului, dacă simți ceva așa. Și am descoperit un nodul, așa cât un grăunte, în interior. Oarecum așa mai sub brațul stâng. Și la palpare, când palpam cu mâna, așa mai apăsat, mă și durea. Și am zis, cine știe, o să treacă, o să fie bine. N-am dat importanță. O mai trecut o perioadă de timp, parcă și noaptea sau și în timpul zilei, când și când simțeam arsură tot mai pronunțată, ca o arsură, o înțepătură, nici nu pot să definez bine chiar ce era. Tot mă palpam, am observat că parcă mai mult s-o mărit. Zic, poate e vreo glandă, poate vreo ceva. Deci chiar n-am vrut să dau importanță, eram preocupată pentru că eram foarte mult presați. Și de 2 ori într-o lună venea poliția, veneau în cercetări, dacă să le mai spunem ceva, dacă ei au mai descoperit ceva să ne mai spună. Și după câteva luni, deci să evolua galopant, foarte galopant, nu așa că cu încetinitorul, nu. Am început durerile, deci erau dureri pronunțate. Dacă vroiam să ridic ceva, mă durea acolo.
Și încet am început să le spun. Le-am spus la prietenile mele, le-am și pus să palpeze și ele, zic, hai și vedeți și voi oare ce o să fie, cum o să fie. I-am spus la sora mea, toate spuneau, du-te și fă un control. Și mă gândeam așa, dacă îi ce o să fie, ce gândesc eu că o să fie, nu-i bine. Dar nici nu mă duc, că dacă mă duc, o să-mi facă puncție sau poate o să vrea să umble acolo și cam de acolo se declanșează totul. Dar mai bine o las moale, că poate o duc așa mult și bine cu chestia respectivă. Planurile mele. Cu toate că eram încurajată să mă duc, tot n-am acceptat, n-am ascultat. Tot mai rău. Am început să le spun părinților. De multe ori aveam așa dureri de plângeam. Și tot așa, odată la o baie, când am descoperit, m-am dus și m-am spălat, am observat că eram foarte sensibilă la atingere. Și când am palpat mai tare, deja de așa natură a fost crescută, era cât un ou de găină. Și eu n-am realizat pe moment. Dar după ce am făcut baia și noaptea respectivă n-am putut să închid un ochi din cauza durerilor, erau tot mai accentuate și am luat hotărârea, gata, o să merg la medic, pentru că nu se mai poate, că nu mai puteam să stau să dorm întinsă în pat. Mă înțelegeți? Când mă întindeam, parcă să vărsa ceva acolo. Sau când mă întorceam pe partea dreaptă, să vărsa dincoace, pe stânga nici nu puteam să ating cu mâna sau ceva, nu mai puteam să ridic mâna în sus. Și am hotărât să merg la medic. Am zis la soțul, pun noaptea în cap, ridică-te, ne îmbrăcăm, ne pregătim și mergem pentru că nu mai pot. Și ne-am dus la Cluj, am făcut o serie de mamografii. A fost echipă de medici care m-au consultat, pentru că vreau să vă spun că un diagnostic nu se dă așa ușor pe gata la o primă consultație. Și după toate mamografiile și consultările, m-au repartizat la un medic cu care am ținut legătura și care mi-a spus foarte cinstit și în față: doamna Miclăuș, trebuie să vă operați, cale de întoarcere nu este, ați venit prea târziu. Mai de mult trebuia. Și în timp ce mă consulta și dânsul și compara și mamografiile, dânsul a descoperit că de fapt de la piept și până sub braț și pe gât în sus aveam o groză de ganglioni. Și mie nu mi-au spus în față, pentru că cred că s-au văzut pe chipul meu, pe fața mea, șocul. Singurul lucru ce mi-a venit în minte, am zis, Doamne, mi-au venit cazurile anterioare, deci era operația de coloană, era accidentul și toate, zic că acum numai asta mai îmi lipsea, parcă așa. Și el nu mi-a spus în față mie diagnosticul corect, așa, cinstit, dar m-a întrebat, zice, cu cine ești? Cu cine ai venit? Zic, cu soțul, la care a vrut să vorbească cu el. Și l-a chemat înăuntru și a zis, te rog, așteaptă afară puțin. În momentul ăla am realizat că, de fapt, e foarte grav. Am început să plâng, pentru mine nu mai existau pacienți pe coridor, nu mai exista nimeni, am început să plâng și atunci și acolo am recunoscut și am zis, Doamne, știu că te-am mințit, știu că ți-am făcut atâtea promisiuni, știu că de prea multe ori am apelat la mila și la bunătatea ta, nu mai am curajul din cauza că am mințit și nu m-am ținut de cuvânt, dar totuși nu-mi doream nicio vindecare, nu doream absolut nimic așa material. Singurul lucru la care mă gândeam, dacă Dumnezeu mă poate ierta, dacă mai este o cale de împăcare. Asta era prima viziune acolo. Nu știu ce aș fi fost în stare să fac ca să pot să obțin sau să am siguranța împăcării cu Dumnezeu. În momente ca astea și diavolul lucrează.
lucrează. Și el vine cu atâtea gânduri și îți spune, e prea târziu, nu mai ai nicio șansă, Dumnezeu nu te mai iartă, ai avut destul timp și câte și câte. Că el, știți cum e, nu vrea să piardă pe ai lui, nu, cu orice preț nu vrea să-i piardă, cu toate că la Dumnezeu întotdeauna există o șansă. Nu după mult timp a ieșit soțul din cabinetul medicului și m-a invitat înăuntru. Dar vreau să vă spun, când l-am văzut pe soțul meu cu lacrimi în ochi, că a ieșit cu lacrimi în ochi, am știut că e foarte, foarte grav. M-a chemat înăuntru și împreună cu soțul au hotărât, deci pentru mine nu mai era niciun motiv de neacceptare, au hotărât internarea mea. M-au internat, mi-au făcut fișe de internare, mi-au dat salonul 206, mi-au pregătit patul și totuși am avut un moment de ezitare. Și, cum v-am spus chiar la începutul discuției, noi am stat sub același acoperământ cu părinții mei și am vrut să vin acasă să pun în ordine anumite aspecte ale noastre și vroiam să-i fac conștienți pe părinții mei că orice s-ar întâmpla cu mine, atâta timp cât soțul meu va vroi să stea aici, să nu dea nimeni afară, că mă gândeam la posibilitatea la sora mea, care nici ea nu era creștină. Și aspectele astea vroiam să le pun în ordine, oarecum. Dar Dumnezeu, pas cu pas, a fost alături cu mine și Duhul lui Dumnezeu, de ce spune că un om, când își îndreaptă inima sinceră și gândul sincer spre Dumnezeu, în viața lui vine Duhul lui Dumnezeu, apare Duhul, care te călăuzește, te învață, te îndeamnă și efectiv numai că nu spune fă așa, fă așa. Asta era joia, când am avut eu internarea. Până lunea, când trebuia să mă întorc, perioada de grație care mi-a acordat-o medicul, deci să vin acasă și să mă pregătesc, așa, în momentele alea Dumnezeu lucra la inima mea și în mintea mea și efectiv ca și o voce, ca o persoană ascunsă, care nu o vedeam, dar o simțeam, îmi spunea, faci asta, faci asta. Și am avut o călăuzire pas cu pas. Și care era primul lucru care trebuia să-l faceți? Primul lucru care am venit acasă și când le-am spus părinților, mai ales soțul, le-au spus clar că pe urmă, acum aici eu fac un pic de paranteză, așa o paranteză, mie nu mi-au spus atunci, în momentele alea, clar, uite, ai cancer în stadiu avansat cu tare și cu tare, i-au spus soțului, zice, medicul i-a spus în felul următor, soția dumitale are cancer, ați venit prea târziu, i-a explicat în stadiu medical, în ce stadiu am venit, zice, nu mai pot face nimica. Singurul lucru care îl pot face, o operez, o să înceapă să facă o chimioterapie, dar șanse 1% și o arăta cu degetul spre Dumnezeu. Zice, din punct de vedere medical, nu poți să-i mai acord nicio șansă, 99%, pentru că au venit prea târziu, deci era faza prea târzie. Pe urmă am realizat că, de fapt, eram în ultima fază. Și deci primul lucru pe care l-ați făcut revenind acasă? Am venit acasă, am adunat familia, am lămurit aspectele materiale împreună cu ei și cu soțul meu, le-am spus pe față să nu fie părtinitori și să procedeze până în momentul, atâta timp cât el va vrea să stea aici. Că nu, cum să zic, nu poți obliga pe nimeni să își continue viața în singurătate sau ca și cum nu poți obliga pe nimeni să se căsătorească. Și am zis, în momentul când își va găsi pe cineva și va vrea să plece, atunci voi faceți ce de cuvință să faceți. Dar atâta timp cât el vrea să stea aici, să fie ca și copilul vostru în continuare. Pe urmă, am rămas cu părinții mei și
Mi-a părut foarte rău că am ajuns în situația în care am ajuns. I-am rugat să se roage pentru mine și i-am zis: tăticule și mămică, chiar așa le-am spus, să știți că îmi pare rău că nu m-am întors la Domnul mai repede. Dumnezeu a avut multă îngăduință cu mine și de fiecare dată m-a ascultat. De câte ori l-am pus la încercare, prin încercarea mea, și i-am zis: Doamne, dacă încă o dată mă mai ridici, dacă și de aici mă treci, dacă și aia, Dumnezeu a fost foarte credincios și mi-e foarte rușine să-i mai spun că încă o dată nu-i mai cer absolut nimic. Nu-mi pare rău, numai după voi îmi pare rău dacă o să mor. I-am spus și soțului exact aceleași cuvinte. Nu-mi pare rău. Numai după tine îmi pare rău și după ei. Nu o să-mi pară rău că mor. Singurul lucru de care îmi pare rău și regret și nu știu dacă mai pot întoarce ceva înapoi, îi că nu m-am împăcat cu Dumnezeu și eram foarte conștientă că din auzite și pot să spun că am și citit din cuvântul lui Dumnezeu în viața mea, deci până la momentul dat, eram conștientă că există iad și rai și eram foarte sigură că drumul meu spre veșnicie era spre iad, nu spre rai. Și asta mă durea foarte mult. Atâta de mult m-a durut. Nici nu pot să explic în cuvinte cât de mult mă durea lucrul ăsta, încât plângeam de durerea asta, că n-am făcut ce-o trebuit să fac și nu mai aveam timp și Dumnezeu mi-a acordat atâtea șanse, am avut și n-am știut să beneficiez de ele. De-aia vreau să spun aici, iar fac o paranteză, aici chiar că poate că nu toți au atâtea șanse. Eu îi mulțumesc la Dumnezeu și vreau să vă spun, cum am spus și la prietenii mei, că dacă ar fi o persoană lângă mine, l-aș pupa, l-aș îmbrățișa, că mi-au acordat atâtea șanse. Dar nu întotdeauna se întâmplă așa. Deci nu trebuie să mizez pe faptul că Dumnezeu cu toți oamenii procedează la fel. Poate la unul îi dă numai o șansă, poate la unul mai multe. Dumnezeu are planul lui cu fiecare. Sfatul meu îi fiecare să beneficieze la prima șansă. Deci de prima, să nu mai aștepte pe a doua, că nu se știe. Rămânem, iubiți prieteni, cu sfatul Mirelei Micleuș până săptămâna viitoare, când ne vom reîntâlni cu dânsa. Vom auzi atunci cât de bun a fost Domnul, cum a vindecat-o de cancer fără ajutorul operației pentru care se pregătea, cum i-a iertat păcatele și i-a dat voie să îl slujească într-un mod nu prea des întâlnit. Nu vreau să spun prea multe, vreau doar să vă provoc să fiți alături de noi și data viitoare. Totuși, la despărțire, insist și eu asupra afirmației auzite. Să nu contezi și să nu contăm pe prea multe șanse din partea lui Dumnezeu, ci dacă astăzi ai auzit glasul Lui, nu-ți împietri inima, ci întoarce-te și tu la El, ca să fii iertat și chiar vindecat. Radu Mureșan își i-a rămas bun, vă mulțumește pentru atenție și vă dorește har și pace.